Bine v-am găsit la primul workshop cu Mihail Statulat, neonatologul și pediatrul grupului Aska Mam și Aska Doctor și fondatorul grupului Aska Doctor. Spun primul pentru că intenționăm și sperăm că o să fiți prezente și la următoarele workshop-uri. Intenționăm cu Mihai să facem ceva grandios pentru mămicile noastre, să facem seminare informative și utile pentru noi, mămicile. Seminare ce ne-ar ajuta să ne creștem copiii cât mai sănătos și să le acordăm atenția cuvenite la diferite simptome, probleme de sănătate, câteodată și probleme de caracter, care și decesujele. Acest seminar a fost dorit de noi, administratorii grupului Aska Mam, de foarte mult timp. Ne bucurăm că în sfârșit s-a realizat și vă vedem pe voi aici în sală. Mihai, după cum știți, din Aska Doctor este foarte deschis la comunicare și și-a dorit și el să fie alături de voi. S-a bucurat foarte mult că sunteți într-un număr atât de mare. Sperăm să nu ne părăsiți pe la jumătatea evenimentului. Hai, faci o glumă ceva și... Așa, exact. Așa. Evenimentul acesta a fost posibil, în primul și în primul rând, mămicilor care administrează grupul Aska Mam, Aska Woman, Aska Mam și câteva dintre ele administrează și Aska Doctor. Pe lângă munca pe care o depuneți și voi, vă creșteți copiii și aveți grijă și de soț și mai aveți grijă și de viața personală care merge cumva și în afara familiei, mămicile mele, Cristina Mastac și Diana Kozlovski, au reușit să se detașeze un pic de această a doua viață și să se implice mai mult pentru acest eveniment. Și nu doar pentru acest eveniment. Și dacă îmi permiteți, vreau să le mulțumesc. Și să le spun că nu știu dacă a fost posibil așa ceva. Așa că să fiți în primul rând sănătoase. Și am emoții. Să fiți sănătoase și să ne vină idei cât mai bune pentru mămicile noastre, fiindcă mămicile noastre sunt cele mai bune, cele mai și merită tot ce este mai bun și noi să avem grijă cât de puțin, dar numai ca să le asigurăm acest bun. Cel puțin o dată pe lună. Dar nu doar mămicile din grup care se ocupă de administrarea grupului au făcut acest workshop să fie posibil. Vă spuneam pe grupul Aska Mam că avem un lucru foarte frumos și anume o colaborare extraordinară care va dura un an de zile, colaborare cu Nestlé. Nestlé este de 145 de ani de piață, exact. Nestlé este compania care ne va fi alături timp de câte zile are un an? De 365 de zile vor fi alături de noi să ne susțină, cel puțin, sperăm, să ne susțină cu evenimente, cu informații utile, cu produsele lor de calitate și am vrea să-i mulțumim tare mult că Nestlé este astăzi alături de noi. Sperăm că darurile de la Nestlé o să vă bucure pe voi și, desigur, pe picii voștri. Veți aplaudați! Sponsor la acest eveniment este Apa Om, apa care este bună și pentru copii în primele luni de viață, dar știți și voi, de atunci de când se poate de băut apă, până bem apă din prima lună chiar. Apa Om nouă ne place personal și sper foarte mult că pe parcursul evenimentului o să reușiți să vă hidratați corpul din plin cu apă. Așa, avem și... Să nu fugă. Deci, cu măsură. Cu măsură, totul. Partenerii evenimentului mai sunt și Protectis, 5 picături de zi în drum spre zero colici. Sperăm că aici sunt mămici cu pici mici și informația aceasta le va ajuta. Detoxinista, sucuri presate la rece, valabile 72 de ore, doar, care au proprietatea de a elimina toxinele din organism. Detoxinista. Dacă ai toxine, te duci la masa din spate și beneficiați de un suc gratuit ca să vedeți cât este de bun. Perna mea simte confortul pentru calitate, penelor de calitate, îmi cer scuze.
Brandul de dermatocosmetice franceze Eutermal Avent și eu, mama, care sunt partenerii noștri media, după cum ați văzut, ei au avut o agendă de weekend bestial. Astea fiind spuse, vă prezint pe Mihai Statulat și am decis că la primul workshop cu dumnealui o să abordăm câteva teme foarte importante. Icterul neonatal, pentru că, cum spunea Mihai, este o patologie care apare în primele zile de viață a copilului. Și această patologie, nu știu de ce, ajunge într-un final să aibă o diagnoză foarte urâtă de infecție respiratorie, pneumonia, și vom vorbi și despre pneumonie. Mihai are o dragoste aparte față de acest diagnostic, pneumonie. Și avem astăzi în agenda și vom vorbi despre dermatita atopică. Ca speaker la dermatita atopică avem și pe Irina Batâr. Irina Batâr, probabil o cunoașteți de pe Asta Doctor și dânsa este medic dermatolog. Eu vă doresc să aveți o zi plină de informații utile pentru voi și așteptăm cu mare drag să ne dați idei pentru următoarele workshop-uri cu Mihai. Da? Bună ziua! Nu într atât de mult. Parcă n-avem emoții când am pornit de acasă, deci o să mai avem emoții. Bine ați venit la primul workshop. Sper că o să mai urmează. Pe teme sunt careva probleme care ar fi de dorit să fie discutate. Probleme care, într-un final, cel puțin pe mine mă deranjează modul în care ele sunt diagnosticate și tratate la noi în sală. Deci am ales astăzi icterul și, bine, pneumoniile, ca pneumoniile, mai multe infecții respiratorii virale acute, pentru că sunt două probleme, deci una, icterul pentru copilașele mici și infecțiile virale, două probleme cu care se întâlnesc mămicile, da? Cu copiii în primul an de viață și mai târziu inclusiv, și din care, din păcate, la noi se face o chestie, eu aș numi o chiar urât. Cu care începem? De la zero. Deci icterul ca dar nu e patologie. La noi din icter se face patologie. Icterul apare când? La a doua, treia zi de viață. Și este icterul fiziologic. Deci noi astăzi o să vorbim despre icterul fiziologic. Copilul la a doua, treia zi de viață. Pielea începe să coloreze culoarea galbenă. Da? Și ok, undeva la 5-a, a 7-a zi, nivelul bilirubinii atinge nivelul maxim în sânge. Aici apare problema, pentru că undeva în perioada asta vine medicul de familie acasă. Vede copilul icteric. Da? Mamei, din păcate, în maternitate, nimeni nu a explicat că, uite, urmează la 5-a, 7-a zi, copilul o să fie mai galben, fără panică, este icter fiziologic, o să treacă de la sine. Și vine medicul de familie și îi dă o noutate mare. Voi aveți icter, da? Și urgent trebuie să mergeți la spital, pentru că cel mai probabil că aveți pneumonie. Așa e... Eu, de exemplu, noi, personal, am pățit-o cu Petric. Știți că am un băiețel de 5 ani. Soția de la acolo în spate este. Soția de la maternitate. Am venit la 4-a zi, la 5-a zi a fost medic de familie. Copilul icteric și o treabă să zic. Vă știți că copilul e galben? Da? Știm. Și ce faceți? Nimic. De ce? Atât dacă bunelul, principalul specialist în domeniu, ștada care lucrează în domeniu, mi-au văzut, ne vede și de comun au decis, nu dă nimic copil. Știți, eu cu dumneavoastră nu m-aș juca cu viața copilului, dar bine pot să dați un tratament. Bun.
a scăpat cu numele într-un asta spital înapoi. Da? Dar în ultimul an, din păcate, ajung. Ajungând la spital, deci prima se face o radiografie cu tituraș, la care spune diagnoza de pneumonie. Nici nu tratează ictul pentru că lăi cam nu prea să ajungă pe unde ajung copiii, așa, pe ori. Dar se începe tratamentul cu antibiotici și copiii, până la sfârșit, ies din cu un icter fiziologic, ies cu altă patologie. Deși apare icterul la copii, deci sunt câteva particularități în nou născutul din care cauza icterul apare. Și în dependență de aceste particularități, pentru fiecare copil este diferit. Unii sunt mai icterici, mai galbeni și alții mai puțin. Deci, prima particularitate care trebuie să știți, copilul se naște cu hemoglobina cât? Mai cât avem cu noastră? 120. Dar copilul? Așa e mai roșu, că la noi se naște. 200, 220, până 240. Este hemoglobina în naște. Din cauza nivelului mare de hemoglobină și multe eritrocite pe care le are nou născut. Deci, eritrocitele au o viață, o perioadă de viață mai scurtă la nou născut ca la maturi. Și ele în primele zile încep să se distrugă. Și când să iese bilirubina. Da? Bilirubina asta este preluată de către o proteină dusă la ficat, pentru că acolo are loc conjugarea bilirubinei. Când dați bilirubina, știți că dați bilirubina totală, primul este directă și indirectă. Deci transportul ăsta, proteina asta se numește albumina. Are o afinitate mai slabă față de bilirubină la nou născut decât se întâmplă asta la maturi. Ajungând din ficat, sunt câteva enzimi care transportă în ficat mai departe bilirubina, apoi ajunge din ficat, ajunge în intestin și sub acțiunea florii bacteriene, bilirubina este divizată mai departe și scoasă din organism cu scaunul. Voi știți că nou-născuții se nasc cu flora intestinală sterilă, deci nu există floră. Și cum începe malăptarea, intestinul se acoperă cu bacterii. Din cauza că nu sunt bacterii la început, bilirubina nu este divizată. Și se absorbe înapoi din intestin, în sânge și iarăși se ajunge la ficat. Și știți că în primele zile scaunul la copil este miconial, deci nu face așa cum o să fac ulterior pe nosă. Și întârzierea asta de scaun, totul se ducă la păstrarea bilirubinii în sânge. Deci, particularitățile este dacă, de exemplu, ar cunoaște și medicul de familie despre dânsele și ar da seama, până a pune diagnoza așa de medicul copilul la spital, ar trebui să întrebe cât de des are scaun, cum este scaunul și tot așa. Un copil care o să aibă scaun, dacă papă puțin lapte, să zicem, problema primul zile, și are scaun rar, clar că el o să fie icteric și icterul ăsta o să păstreze mai mult timp. Lampa de fototerapie. Deci, într-un icter fiziologic noi nu tratăm, maxim pentru așa mai mult liniștea mamei, se indică acidul ursodeoxicolic sau, cum știți voi, ursosan, ursofal, din este. El, în primul rând, ca hepatoprotectoare, rău nu o să fac nimic copilului și cât uși de puțin o să ajute la eliminarea icterului. O altă problemă apare, deci, încă de timpul nesovietici, să știe că icterul trebuie să-ți pară la 2 săptămâni. Da? Și dacă la 2 săptămâni vă adresați la medicul de familie, prima întrebare și el observă că copilul este icteric, iarăși îndreptare și la spital. Deci chestia asta deja nu mai este valabil. Eu personal aștept icterul să dispară la o lună. Da? Dacă la o lună totuși el mai este icteric, atunci se poate indic, de exemplu, acidul ăsta de ursul dezoxicolic, de o săptămână sau două, până la o lună jumate, sigur o să treacă icterul. Sau să mai recomandă mamilor să pună copilul la soare. Da? Efectul e slab ca lampa ultraviolet,
Deci sub acțiunea razelor ultraviolete, bilirubina se transformă în fotobilirubinul, nu știu cum se numește, și se elimină prin tehnică. Depinde, vedeți că există și icturul patologic, da? Dacă apare în prima zi de viață, deci icturul ăsta nu-i poate fi. La treia zi de viață este icter fiziologic. Mai este un moment care vreau să vă spun. Voi trebuie să înțelegeți icterul fiziologic. 220. Da, bun. Altceva, copilul prematur, nu prematur. Mai vorbim am ușor timp. Poți să repeți întrebarea la microfon, că la noi nu se aude aici. Noi, haideți, întrebările puțin mai, adică nu careva poate pe moment, dar mai mult o să fie la sfârșit de Vă rog să specificați ținutul la soarea copilului. Că sunt copii care vin consultă. Și sunt copii care sunt ținuți în casă, la fereastră. Deși lumea, unii nu știu că la fereastră nu are sens să o ții, nu? Trebuie afară la soare. Afară la soare tot nu este cam, trebuie să dezbraci copilul, deși elementar, măcar și la geam, tot are efect. Nu e așa cum ar fi, să zicem, fără geam, dar oricum este efect. Slab, dar este. Mama stă liniștită și va face? Așa asta e. Mama îi dă preparate ca să ducă icterul, ține copilul așa cum a spus doctorul Găgea și icterul treptat trece. Deși mama le gâște copilul. Problema cu icterul este următoarea. Deci la noi, din păcate, inclusiv și medicii neurologi, dacă dumneavoastră să spuneți că copilul a fost icteric până la o lună jumătate, și mai prezent ceva semne, nu știu, mai agitat sau ceva, atunci asta apară probleme, da? Că ictul este toxic. Ați auzit așa chestii? Deci nu este toxic. Deci, într-un icter fiziologic, bilirubina nu crește mai mult de 250 milimol de litru. Bilirubina în sânge. Deci asta e o chestie care ar trebui să o cunoașteți. Cum să verificați dacă asta este, ori mergeți să dați analiza la laborator, ori elementar vă uitați la, zbrăcați copilul și vă uitați la dânsul. Deci copilul este galben, de sus până jos, în afară de palme și tăl. Și tălpuți, da. Deci dacă ele sunt roză, nu apăsați cu dânsul, că dacă o să apăsați, o să apară culoarea asta galben. Și simplu ați zbrăcat și de la 1 metru 2 vă uitați la copil. Și o să vedeți că el este într-adevăr tot galben, dar palmele și tălpele rămân roză. Deci asta înseamnă că nivelul bilirubinii în sânge nu este mai mult de 250. Nivelul ăsta de 250 nu este periculos, chiar dacă se menține și 2 luni, și 3 luni, pentru că mai există așa icter prin inhibitoria laptelui matern. Trebuie să înțelegeți că dumneavoastră prin laptele care dați copilului, transmiteți și careva hormoni care inhibă funcția enzimatică a ficatului. Și atunci nu are loc conjugarea asta de bilirubinii. Deși unii spun că este toxic, pentru că spun că trec bariera din sânge, se duc în creier și fac toxicitate. Deci este toxic icterul care depășește nivelul de 350 bilirubină. Da? Atunci ce se întâmplă în cazul ăsta? Deci bilirubina liberă care este în sânge, deoarece este un nivel destul de înalt, deja nu mai ajunge albumină ca să fixeze bilirubina asta. Și pe ce e fixat de albumină e ok, pe ce nu e fixat și continuă să crească. Atunci ajunge și trece la creier și începe să se împingă. Și atunci este toxic și consecințele pot fi. Dar asta se întâmplă într-un icter cauzat, așa o numim noi boala hemolitică a scurtului, prin rezus sau grupă conflict. În cazul ăsta, într-adevăr, este unicul icter care trebuie tratat anume icterul, da? Sub fototerapie sau să faceți examinotransfuzie la anul spus. Pentru că dacă noi nu tratăm, o să crească foarte mare și atunci consecințele sunt grave. Restul icterilor, chiar dacă sunt cauzate și de infecții, și de, nu știu, de prematuritate, practic nu se tratează. Tratează cauza apariției. Dacă este o infecție bacteriană,
congenitală, pneumonie congenitală, atunci îți tratează pneumonie. Icterul îi se preface pentru felul cum o să treacă. Nu. Deci vaccinurile, chiar și într-un icter, copiii se vaccinează, spune și hepatita și BCG-ul în maternitate. Și chiar dacă icterul ăsta s-a păstrat 2 luni, oricum calendarul vaccinului se păstrează, adică merge să vaccinați copilul, indiferent. Neurologul să vă spune că nu se permite. Mai bine să așteptați, dar nu este deloc o contraindicație pentru vaccinuri. Vreau să vă povestesc 2 cazuri, cum un copil care cu icterul a ajuns la spital, da? Și a ieșit de la spital, a ieșit peste 3 săptămâni. Caz real, copilul a ajuns cu icter, s-a făcut diagnoză și pneumonie, tratat o săptămână cu fel de antibiotic, după care auscultativ medicul a spus că tot așa cum a fost, așa și este, și normal, dacă nu avea nimic altceva, nu putea să facă. Copilul se schimbă antibiotic și mai primește o săptămână de antibiotic. Ca să înțelegeți, asta pentru intramuscular, la un copil de lună. Și cefalosporin, care este dureroasă. După a 2-lea curs de 7 zile de antibiotic, au ascultat copilul și mamei spune că nici o schimbare. Haideți noi să-i mai dăm încă o săptămână de trecere azi. După 5 zile, neavând deja loc unde spun injecțiile, deci mamei se permite să ducă să plece acasă, îi se indică un antibiotic în formă de suspensie, în sirop, 5 zile și îi spune după 5 zile să întoarcă, să vedem dacă sunt schimbări sau nu. Nu s-a mai întors mama, am oprit pe tratamentul. La primul rentgen, tot și-o păstrat, nu prea să le dă voie să iasă cu, dar o păstrat. Deci nu era nici pneumonie, nu era nimic. Dar 3 săptămâni copilul primit intramuscular. Medicii care prescriu asta au studii în medicină? Am senzația că dumneavoastră ați învățat în universitate de medicină, dar medicii de familie și alții care se sunt așa au învățat undeva la mulți ani. Nu cred, precalificări sunt anuale și la policlinică. Anual are examen. Și cum eu nu... Vedeți că deja avem copii smart, nu-și fac griji de mine. Eu, de exemplu, inclusiv când tratez și le spun la pacienți, eu vă dau tratamentul care l-aș da copilului meu. Deci nu fac diferență. Și așa cum eu îmi fac grijă ca părinte față de copilul meu, încerc asta să aplic și în medicină, adică în profesia care petrec. Deși icterul la anul trecut, a fost fiziologic, a fost bine, nici tratamentul, i-am dat nici o spusat. Când nu trecut icterul? La o lună? La o lună. Fără tratament. Nici la soare. Nici la soare. Eu eram în serviciu, nu știu, poate să înțelegi cum spune soare. Eu mai puțin am grijă, ca să înțelegeți, petrec când răcește, eu ajung, de exemplu, a 2-a zi sau a 3-a zi să-l ascult. Puțin de-am să ocupe de tratament. Și antibiotic noi petrec am luat de 2 ori, de 2 sau de 3 ori. În ce caz 5 ani, da? Din cauza că am avut anginul folicular. La 2 ani jumate, da, și eu suntem cuștători de streptococul de atahimorid. La 2 ani jumate a fost pentru prima dată. Și atunci nu vreau să dau. Asta vreo 2 ore și până mă gândeam să dau, dar în cazul ăsta nu este altă soluție decât antibiotic. Și toate au fost în suspensie, deci niciodată nu. Și în general, peste în lume deja este demonstrat că și nu degeaba există forma de suspensie, de sirop. Deci este la fel de efectiv ca și, mai ales că dacă nu este o infecție destul de agresivă, atunci și este o formă care cât de cât e mai accesibilă pentru copii. Eu, injecțiile, de exemplu, intramusculare, consider că asta așa, e o metodă destul de agresivă. La urmă urmei, dacă într-adevăr este nevoie de formă în afară de suspensie,
poate de pus un cateter și făcut intravenos. Dar spuneți injecții la copii, eu asta nu recomand. Începeți întotdeauna cu în formă de sirop. Dacă nu vedeți că nu este defect, atunci puteți să treceți la injecție. Care e diferența între suspensie și pastilă? De exemplu, fata varsă suspensie, efectiv nu primește siropul de niciun fel. Am înțeles că e mai bine suspensie decât pastile. Este vreo daună pentru organism dacă dau pastile? Deci, în primul rând, suspensia este pentru copiii mai mici, deja pastile pentru ăștia mai mari. Dacă nu acceptă nicio formă de suspensie, atunci puteți calculați doza pentru pastile, îl pisați bine și un pic de apă și lăsați să bea. Efectul o să păstreze. Și revenim la icter. Deci, este o problemă, din păcate, la noi. Din păcate, până acum, la icterul tratează cu fenobarbital. Da? Iarăși, la indicația unor medici. Deci, nu știu, lipsa asta de informație a unor medici. Știind cauzele apariției icterului fiziologic, trebuie să vedem unde noi să acționăm, dacă necesită un tratament. Dacă copilul nu are scaun sau are scaun odată la 3 zile, clar că noi primul accent trebuie să punem pe asta. Să-i îmbunătățim flora intestinală și copilul să înceapă să meargă scaun măcar o dată în zi. Și o să vedeți că direct icterul începe să se reabsoarbă. Mai este alt icter care tot cum făcutat de el, este icterul prin inhibitorii laptelui matern. Am spus, asta prin lapte transmiteți hormoni care inhibă anume acele enzime care transformă. Astfel de icter se păstrează până la 3 luni. Da? Cum ușor noi degustăm chestia asta, deci noi așa copiii adaugă foarte bine în greutate. Deci câte 1 kg 200, 300, 400 pe lună. Și noi când vine la o lună copilul, când adaugă 1 kg 400 de zile, icterii, putem să indicăm, să vedem, să dăm bilirubinile și practic bilirubine, vedem care predomină și ne dăm seama că este un icter fiziologic, îi dăm pace copilului, mai urmărim la o lună jumate sau la 2 luni, vedem că se păstrează icterul, dar copilul tot adaugă tot mai bine și mai bine. Și atunci putem să sugerăm mamei să oprească lactația pe 1, 2, 3 zile. Bilirubina scade și când începe lactația, iarăși începe să devină gata. Sau, de comun acord cu mama, îi dăm pace până la 3 luni și după 3 luni icterul începe să reabsoarbă singur. La noi, întotdeauna, icterul a fost asociat cu infecții bacteriane, cel mai des cu pneumonie. Da? Dacă copilul se face icteric în prima zi de viață, dacă nu este nici conflict de grupă, nici conflict de rezus, atunci căutăm o infecție. Dar asta se întâmplă în prima zi. Da? Mai apoi, dacă la 2 săptămâni copilul este icteric, nu putem să asociem cu pneumonie sau cu ceva. Din păcate, asta este încă până în mintea medicilor de familie și de ce își trimit copilul la spital. Pentru că ce să aveți o pneumonie, și ce să faceți. Și o găsim. Dacă o căutăm, o găsim. Dar dacă asta e o problemă la nivel național deja, când medicul de familie trimite, de exemplu, noi am stat cu icter și cu pneumonie, cu indicele de 230. Dacă asta s-a semnalat ca o problemă națională deja, nu se poate de făcut niște cursuri de specialitate pe anumite icter pentru medicii de familie? Asta ca tare e problema care vă deranjează pe voi, da? Mamele. În rest, pe nimic chestia asta nu deranjează, ca să înțelegeți. S-au internat, s-au fost diagnoză, se tratează și tot așa. Mă deranjează și pe mine, mă spus, pentru că eu tot sunt părinte, eu tot am copil și când văd unele chestii, da, și eu mă duc și întreb. Voi 3 săptămâni când tratați cu antibiotic, voi vă dați seama că ceva nu merge? Că ceva ce și faceți voi nu e ok? Noi ca părinți? Nu, medici. Când vedeți că dați o săptămână, nu este schimbare, dar uitați-vă și la copilul și ăla și prezintă el altceva. Bun, ce și auzit, dar copilul cum e? Că e activ,
suși sânul, nu suși sânul. Păi el sânul parbital să-l sedeze și el ședeš. Da, Mihai, de aici rezultă că noi la spital nu avem ce căuta, nu avem căutare de familie, dar ceva dumneavoastră, da? Dar eu tot am stat cu copilul în spital și la fel antibiotic, la fel de stăpânul. De ce și v-am spus? Febră nu avea absolut. Nu am încredere absolut în spitale și în medici ăștia. Bine, dar cât de periculoase iată antibioticele de presupunem 10 zile și prin orbitalul ăsta la copii de până la o lună care se tratează cu icter și pneumonie? Periculoasă de dezvoltarea ulterioară a animalului. Eu să vă povestesc un alt caz. Adică dauna intră atât de mare? Sau cumva Dauna este pentru fiecare copil în particular. Fiecare copil este diferit. De exemplu, alt caz care s-a adresat iarăși la o lună de viață cu semne catarale, da? Asta poate mai de genul confirmat și neurologi și au ajuns la diagnoză de genul encefalită sau făcut și rezonanță magnetică. Și la momentul în care părinților li s-a propus să facă funcții lombare, și ei au bătut alarma. Și s-a făcut un consiliu de medici, ca să înțelegeți, s-a adus copilul, s-a adus istoria, cred că așa o istorie de groasă, s-a adunat. Copilul deja copil de o lună, câte de 2 luni, hrănit prin sondă. Pentru timpul el refuză să se sugă sânul. Deci când s-a dus copilul și el, deci copilul, prima și s-a făcut o sondă din buriță. Copilul a început să gâmbuie, să uite, să zâmbească și aici înseamnă că copilul e sănătos. Tot ce-a primit el s-a scos, copilul avea reflux gastroesofagean, din care cauză inițial, păpând sânul, începea să plângă și la un moment dat pur și simplu refuzat să ia sânul. Deși, pentru că din cauza la refluxul ăsta, știți că împreună cu lapte ies și cu gastric. El e acid și cum pe noi câteodată ne arde. Așa se întâmplă și la nou născut. Și când nimerește laptele în zona aceea undeva infectată pe estomac, când îl deranjează, copiii au memorie și încep să asocieze că dacă eu pap sânul, pleacă și la o lună. Deci mie îmi provoacă durere. Și la un moment dat e și îmi refuză sânul. Dacă refuzul ăsta de sân, a început să-i pună de neurologi în gard. În afară decât de fosfalugel nu s-a indicat nimic și copilul s-a dus acasă. Peste o lună. Deci copilul face hidrocefalie. Știți ce e hidrocefalie? Da? Se stimulează recticilor. Se crească. Deja la a doua rezonanță magnetică, cred că chestia asta se vede. Eu plecat în Israel. Lor li s-a pus diagnoza de encefalită micotică. Da? Pentru că în toată perioada asta când au primit antibiotic, din păcate nu primit nici o doză de antibiotic. A fost operat, amul e ok. Deci, că așa poate să se întâmple într-un caz. În alt caz, pur și simplu, se dereglează foarte tare flora intestinală și după asta durează și luni până o restabilește. Poate să apară secundar un sindrom de malabsorpție din cauza utilizării antibioticului. Sunt mai multe chestii. Fenobarbitalul nu e așa de periculos. Numai că nu și are sens. Dați să tratăm cu medicamente care trebuie de tratat. Deci fenobarbitalul este pentru patologie neurologică, nu este pentru tratarea icterului. De ce se tratează? Adică în mod normal. Dacă după o lună copilul este icteric, care sunt medicamentele așa măcar? Cel mai ușoare, cum să spun, neofensive, da? Inofensive este ursosatul, acid, ursul psiholic. Copilul nu a vrut să primească. Hebel, preparat cu homeopatic, hebel. Da. El ori ajută, ori nimic nu face. Vă spun, homeopatia asta e așa, ori ajută, ori nimic nu face. Dar pentru ăștia mai mare, mai mult efectul placebo. Și pentru mamă. De ce v-am spus? De ce anume am vrut să vorbim despre icter? Pentru că
nu este o, deci ca tare nu este o patologie, deci este o chestie fiziologică, dar din asta se face problemă. Din asta mulți copii, din păcate, foarte mulți ajung în spital, nu o să vă spun ce spital, și din 900 de copii care ajung cu icter la spital, 80% se spune și diagnoza de pneumonie. Prima, voi ca mame, deci mergeți mai întâi și dați o analiză, să vedeți cât e bilirubina, la ce nivelul ne aflăm. Dar v-am spus, uitați-vă după cum arată copilul și o să înțelegeți că bilirubina nu este mai mult de 250. 2. Când ajungeți la spital, nu dați acordul la careva investigații să le fac pentru că așa trebuie, că așa e șablonul. Elementar, rugați-vă fac o analiză generală de sânge, pentru că o pneumonie la copil nu poate să fie cu o analiză generală bună. Dar asta o să discutăm la infecții, la pneumonie ulterioară. Dar eu am întrebări. Poate să întrebări la ICO. Da. De exemplu, în cazul nostru, ne-am avut 2 luni, ne-am născut iarna, în ianuarie. Soare nu era, afară nu ieșeam, era frig, era ceață, umiditate mare, am stat la balcon. Acum, după 2 luni, a început să ne treacă, într-adevăr, dar am folosit Hefel, la greu, Susan, am ajuns la fenobarbital. Întrebarea mea este următoare. Noi nu am depistat motivul că a durat așa de mult. Poate asta cumva în viitor afecta, este necesar de careva analiză ca să aflăm, este vreun motiv ascuns? Copilul era ok? Poftim? Copilul era normal? Sănătos? Da, Activ? era sănătos. Gângurie? Poftim? Activ, gângurie, deja sânul bine? Tot în rest era bine. Și cel mai probabil că ați avut ictul ăsta prin inhibitorii alatorilor materne, dacă s-a păstrat așa de mult. 2 luni, da. Și, da, noi am dat analiza cam aproape de 2 luni, era 98 bilirubina și restul infecțiilor nu era alat, asat, nu știu care erau sunt ok? acolo. Da, erau norm. Adică eu nu vreau să-mi fac greș, ceva au mai rămas și din cauza că au durat, ca eu să fac o analiză. Dacă a trecut. Copilul era ok atunci, a trecut și ok amuia, uitați de icterul și ăla care a fost. A fost icter. Noi la mame le spunem prelungit, icter neonatal, prelungit. Gata. A trecut, s-a uitat, nu are. Deci icterul, unicul icter, dacă avea să fie din cauza la o altă patologie, da? Deci mai trebuie să manifeste patologia de bază, să zici, torci-infecția sau citomegalovirusul, care amuie tot e... Deci avea să manifeste citomegalovirusul, cu hipotonie, cu reflexe ambolite și tot așa. Și iarăși, nu icterul trebuie să vă deranjeze, dar anume restul simptomelor pentru citomegalovirus și ele trebuie tratate. Icterul e periculos numai atunci când este boala hemolitică nou-născutului pe conflict pe rezus, că el e mai agresiv. Deci acela trebuie tratat, pentru că acela, dacă nu se tratează, duce la deces. Deci am întrebat când mergem să facem vaccin, tot timpul ne întreabă, dar de ce n-ați făcut atunci? Și am spus, am fost ecferici. Dar care a fost cauza? L-ați investigat? Da, acum, care e rezultatul? Spuneți de cauză a fost icterul prin inhibitorii laptelui matern. Așa îi spuneți și gata. Laptele era bun hormoni. Da. Și cât era? Deci dacă apare a 3 zi, dați face copilul, mergi până la 2 săptămâni. Dacă la 2 săptămâni tot vedeți că e icteric și destul de icteric, mergi să dați analiză. Vedeți când dați pe viitor, când vedeți când dați alatul și asatul, este o altă problemă. La noi până acum în laboratoare, în majoritatea laboratoarelor existau păițele astea galbene, care cu tip sovietic, cu normele până la 40, până la... Deci normele nu sunt cele așa. Dacă știți că alatul și... În general, majoritatea normelor în analiza biochimică, în analiza generală sânge, se schimbă în dependență de vârsta copilului. Și o problemă apare când, de exemplu, un copil de 3 luni, alatul este, sau asatul este 60.
Dar norma, conform standardelor sovietice, e 40. Și se începe hepatită. Dar de ce? Se începe să caute cauza. În realitate, până la vârsta de 6 luni, asatul trebuie să fie mai mic de 85. Dar la un an. Eu trebuie să mă mulțumesc în minte. Și ori scade. Scade, este în scădere. Sunt momentele se tot trebuie să luați în calcul. Pentru că este, pe urmă, plus că și icterii copilul și mai este măritul leacă asatul și alatul și se începe epopeia. Pe urmă, de spitale nu mai ieși. Dar dacă la un an are 48, trebuie nu. Da, 48 la un an sigur. Trebuie să fie tare să asatul mai jos de 65 sau ceva ce vrei. Dacă copilul are parte de cauză la primatir, da? Și noi dacă nu reducem alimentația, dar continuăm să lăsăm copilul, bilirubina crește în continuare, da? Nu. Deci mai mult de 250 nu o să ridici. Da? Una, e pur și simplu o să mențin. Pentru că între timp organismul, noi doar scoatem bilirubina, copilul doar papă, are scaun și se elimină, da? Iarăși, noi dăm să menține, din cauza hormonului ăștia, să menține. O durează cam până la 3 luni chestia asta. Dacă noi administrăm un sofagul ăsta, da? Ajutăm să Cât timp el se poate de primit? Adică tu să primească, să vedem că are jos pe unul bilirubina și atunci... mai jos decât norma nu scade niciodată. Dar ursosalcul puteți până la o lună să dați, fără nicio problemă. Nu. Așa se mai des și să fie. Periodic se mai de... Primul rând ca mama să fie liniștită. Că dacă mama nu e liniștită, începe să caute, să meargă la un doctor, la altul. Până să găsească unul și o zic, hei, dar nu vezi probleme. Asta e o întrebare. Când a fost medicul la medici familie, a spus că el așa galben din cauza la vaccina din maternitate. Asta are vreo legătură? Există o teorie că hepatita, vaccina împotriva hepatitei poate să mărească puțin nivelul de glutine. Deci în general, nu este cauza Victorul care a apărut, nu e cauza vaccinării. Și mai este încă o problemă, care iarăși sunt copii cu tenul măsliniu. Da? Și că stau sărmani copii cu diagnoza de icter prelungit la 2 luni cu niște ochi albi. Prima trebuie să vă uitați, de aici apare și aici se duce. Vă duceți să vă uitați la sclerile ochiului. Dacă ele sunt galbene, e problemă. Dacă ele nu galbene și copilul... Vă spun serios, pentru că nu o singură dată când vin la două suntem icterii și unde trece icterul, știți la copilul măslinil, eu au luat tenul tati sau a mami și sclerile albe. Da, să treci diagnoza de icter și deja ai hepatită, copilul are hepatită. Apar, de ce trebuie să fim și la momentul ăsta atenți. Așa, parcă nu știu. Dacă mai aveți întrebări. Da. Somnolența, dacă poate fi caracteristică pentru copilul. Somnolența vine din altă parte, trebuie de văzut. În general, ca să înțelegeți, în primele zile copilul și în general, în prima lună, mai mult doarme decât trează, să stă activ. După o lună, e deja să devină mai activ și să aibă și perioade în care ziua să mai gânduiește sau chinuie cu mama. Sau naștere, cum își schimbă regimul. Asta ca să nu le dai voie la părinți. S-a pus și de-a treilea sau de 2 ani. O altă problemă, care o consider o problemă la noi. Da. La noi se indică mult cărbunile. Are vreo niște cărbune activată? Cărbunile activate? Dar nu venic. Vedeți, ideea că cărbunile activat chipul de absorbie bilirubina întrânsa. Nu știu, trebuie văzut dacă este studiu făcut pe chestia asta. Dacă anume bilirubina, cărbunile sau lactofiltrul absoarbe cărbunile, absoarbe bilirubina. Nu că majoritatea cazuri cărbune. Cărbune, nu? Asta ca să aveți un tratament. N-ați stat noastră acasă și ați căutați pe icteric și nu faci nimic. Sorry, pur și simplu toți au statusul cu Kevin Good, numai eu n-am.
este cu infecții respiratorii virale acute. Da? Cum nu și copilul, cum e febra mai înaltă, dacă și mai ușește, diagnoza a fost stabilită. Deci 90% sau 80% din toate adresările la medic sau chiar și la urgență sunt cauzate de infecții virale respiratorii acute. Cel mai des te duci cu răceală. Și cred că în, nu știu, 60 de cazuri, la un moment dat, se ies cu diagnoza pusă de pneumonie. În realitate, ea se întâlnește foarte, foarte rar. Pneumonie la copii se întâlnesc foarte, foarte rar. Chiar și deja în țările post-sovietice, da, a fost la un congres, ultimul congres de pediatrie, și în care medicii infecționiști au ieșit și au spus că 99% din toate infecțiile respiratorii acute sunt de etiologie virală. Și doar 1% etiologie bacteriană, și că și rest pneumonie. Și asta e statistica pentru voi. La noi e altfel. Să începem cu așa, că dacă copilul la 4 zi iarăși face febră, înseamnă că nu e bine. Și dacă asta trebuie să-i prezent și tu. Toate că noi am pornit moda asta cu pneumonia ascunsă. Știți cum apar ele? Deci copilul nu tușește. Are febră. Da? 3 zile de febră și a 4 iarăși febră. Medicul de familie, bun, medicul, hai să spun că frumos. Deci medicul se gândește, nu degeaba 4 zile de febră. Hai duceți că și la rentgen. Da? Face rentgen și la rentgen pneumonie. V-am spus? Deci ei spun așa, nu se aude, dar se vede la rentgen. Bine, dar cum se pistează? Rentgenul e prost sau cum? În primul rând, eu, de exemplu, din experiența mea, m-am convins că câteodată mai bine nici la rentgen să mulțumesc copilul. Că mai tare Deci este metoda, cred că, cea mai nesigură pentru a pune diagnoza de pneumonie. Respirație? Nu, auscultativ, starea copilului, clinica copilului care vedeți, da? Pentru că pneumonia este o infecție bacteriană destul de urâtă, care, dacă nu se tratează, starea copilului se agravează și se agravează. Da, dar putem să scăpăm momentul ceva, că tot ne uităm, parcă îmi pare că asta e somnoros, Dacă pentru că să nu scăpați momentul acela, eu până trimite la rentgen, de exemplu, rog mamele să duc să dă un rentgen general de sânge. Și ideea asta că la copil imunitatea e scăzută și nu neapărat în pneumonie, leucocitele să fie mari, deci asta e, iarăși, asta e invenție. Dar ce trebuie să indice? Dar știți de unde vine invenția asta? Nu știu să spun, de unde vine. Dar dacă se face rentgenul, la rentgen se descrie pneumonie, parcă ceva ar fi acolo, parcă într-adevăr ar fi o pneumonie, și se uită la analiza de sânge, analiza e bună. Și asta se întâmplă o dată, a doua oară, a treia oară, și pe urmă medicul își face o concluzie, că poate fi și cu analiză bună. Poate fi cu analiză bună, la rentgen este, deci avem pneumonie. Deși și apare teorie. Prima teorie e că imunitatea copilului slabă și copilul nu reușește să producă multe leucocite ca să duce cu infecția bacteriană. Deci eu vă spun, nu există. Asta e o chestie. O altă chestie, pneumonii sunt de 3 feluri. Adică de 2 care se numesc. Tipică, asta care se pune la test și care test tratează cu antibiotici. Și atipică. Atipică, când este cauzată de virus, da? Și este cauzată foarte des de micoplasma sau Chlamydia pneumonică. Sunt 2 bacterii așa micuți care ne creează o problemă. Pneumonia virală, eu o numesc, de exemplu, roșit obstructivă. Da? La rentgen, ea apare ca pneumonie, localizată în segmentele de mijloc a plămânilor. Trebuie să înțelegeți că într-o roșită obstructivă este tare multă spută. Spută și ea se acumulează în bronchi.
Și normal că noi să o vedem la rentgen. Da? Putem? Neapărat copilul trebuie să slușească. Pneumonia apare pe cale descendentă. Da? Cum apare? Deci este pneumonie congenitală, care în prima săptămână de viață, care copilul, de exemplu, la mamă au fost apele verzi sau apele coniale și ele au rămas în plămâni la copil și timp de o săptămână dezvoltă o pneumonie, fără ca slușească, fără nimic, atunci el e prea mic pentru el. Trebuie antibiotic, da, de administrat atunci în cazul, da. În cazul, da, trebuie antibiotic. În cazul ăsta? Da. Sigur că da. În cazul ăsta, da. Dar în rest, când copilul crește mai mare, deci pneumonia apare doar pe cale descendentă, adică de sus în jos coboară infecția. Deci copilul mai întâi trebuie să răcească, deci trebuie să aibă o viroză cu febră, apoi să pornească o bronșită, să-și slușească copilul. Și dacă bronșita asta, pe fond de bronșita asta, să menține febra mai mult timp, iarăși trebuie de urmărit, atunci noi putem să presupunem că s-a complicat într-o pneumonie. Pentru asta este, în primul rând, de ajutor, analiză generală de sânge și nu o să mă convingă nici un medic. Cât de pulmonolog sau nepulmonolog o să fie, nu o să mă convingă nici un medic într-o pneumonie bacteriană, peste tot în lumea asta se întâmplă, numai la noi apar tot felul de devieri de la standarde. Deci trebuie să fie leucocitele mărite, depinde de vârsta copilului. Un an și doi. De exemplu, până la vârsta de 2 ani jumate, leucocitele, limita de sus, sunt 17.000 jumate. Asta sunt ultimele protocoale internaționale bazate pe studii. Da? Nu cum stă la noi, la maturii până la 9, de la 4 până la 9. Da? La copii de la 6 până la 17.000 jumate. Pe urmă, treptat scade, 16 jumate, așa. Dependență de vârstă, scade numărul de leucocite, limita de sus. Не заруда, spre exemplu, la bronșită obstructivă, leucocitele tot nu mărite? Nu. La bronșită obstructivă poate fi febră, poate fi o tusă. Auscultativ în plămâni se aud ralul, da? Dar se aud de sus în jos, pe stânga și pe dreapta. Adică se aud peste petul unui noi punem stetoscopul, se aude. Într-o pneumonie, pe lângă tetat, trebuie să fie și respirația diminuată undeva. Pneumonia e de obicei de focar, nu e. Și undeva pe stânga, undeva pe dreapta, ori poate pe lateral, respirația e mai diminuată. Și nu se întâmplă într-o bronșită obstructivă, se aud ralul, da? Și mulți medici pun și ascultă, gata. Dar bronșita obstructivă cu antibiotic? Nu, bronșită obstructivă se tratează cu... Eu, de exemplu, tratez cu inhalație, cu soluție de 4%. Dar unde s-a Dar copilul 2 zile are temperatură între și ușor, mai are 3 ușor și febră, a treia sau a patra zi o scadă. E vorba de pneumonie fără febră, fără nimic. Și la voi, a treia sau a patra zi, dacă se pornește cu uscat, de obicei așa pornește bronșita. Simplu, bronșita acută. Ea pornește prin 2-3 zile de tusă uscată, care apoi se face umedă sau productiv și urmează cu o săptămână de... Și asta se tratează doar cu inhalație. Cumva noi să facem o regulă, nu știu să vedeți cum să ședem în tot și nu știm, că așa sunt mai multe chestii care eu vreau să... Acute leucocite, în care parametri? Leucocitele ar trebui să fie neapărat și VSH-ul, dar împreună să fie. Dar VSH-ul poate și într-o bronșită obstructivă crește VSH-ul. Dar VSH-ul ne vorbește despre un proces inflamator în organism. De orice etiologie, fie că-s dinții, fie că-i bronșită, tot e proces inflamator. Mai ales asta obstructivă, inflamația și mai mare. Că e rinită, de exemplu, tot poate să dea VSH-ul mărit. Important pentru pneumonie să fie leucocitele mărite. Și dacă noi avem așa o copil cu febră, care dușește, care are leucocitele mărite, auscultativ se aude raluri, segmentele de jos, de exemplu. Pentru că pneumonia și la maturi, dar mai ales la copii, pneumonia asta care necesită tratament cu antibiotic. Deci se localizează în segmentele de jos. Acolo, lângă inimă, începe să apară așa o ceață, ori pe stânga, ori pe dreapta. Mai ales pe dreapta, că așa e fiziologia organismului. Deci atunci, dacă noi avem petea este, putem pentru a confirma, apoi să facem și un rentgen, dar aici se face și de gândit, se vorbește cu părinții. Facem rentgen ca să iradiem copilul sau totuși începem tratamentul cu, când avem pete semnele, începem tratamentul cu antibiotic și eu, de exemplu, întotdeauna indic în formă de suspensie
Și nu știu de ce mulți așteaptă că după prima doză de antibiotic o să treacă. Da? Încă nu a fost inventat nimic la noi în lume. Deci o pastilă nu a fost inventată, că deodată și fac efect. Poate să dureze și după 4 doze de antibiotic să ne așteptăm abia efectul. Deci, să începem cu aceea. 99% din toate răcelile este cauzate de virus. Asta trebuie să înțelegeți. Da? Și cel mai des o virusă se manifestă ori printr-o rinofaringită, nas, urge și printr-o roșu, da? Sau o rinofaringită la care se asociază și o bronșită. Una la mână, doi la mână. Într-o infecție virală trebuie să țineți minte. Eu vă dau acum un tablou la un virus destul de agresiv, să zicem. Mai agresiv ca restul. Deci primele 3 zile copilul o să aibă febră înaltă. Și până la 40. Mai mult de 40, febra nu crește. Nu crește. Vă spun eu cum crește. Primele 3 zile. Mod normal. Dacă copilul este bine îmbrăcat, sau este cald, sau el alergat, sau nu știu ce, atunci se mai suprapune și hipertermia asta exterioară, nu organismul. Deci până la 40 poate să zici. De obicei mai rar, suntem 39,6. Cui? La bebeluși până la un an, la ce temperatură spus? Deci prima lună de viață consider temperatura normală a copilului până la 37,5. După asta trebuie să revină șcala naturii, da? De la 37 e supragreditate, deja de la 38 se începe febra. Dar cele 3 zile, 4, cât trebuie să fie? De la 37,5 în sus sau de la 38? Care sunt virus? Puteți răbdare, nu știu spun. Deci primele 3 zile febră înaltă. Da? Cu interval foarte mic între febre. 4 ori. Intervalul mai mic trebuie să vedeți dacă voi ajustați corect antiperecile după greutatea copilului. Voi dați după cutie, că de la 1 la 5 ani, 2 litri jumătate. Copiii de la 1 la 5 ani au și greutate diferită. Eu așa zic, de la 1 până la 3 sau... Trebuie să ajustați după greutatea copilului, să dați doza medie, nu minimă și nu cu maxim. Următoarele a 4-a și a 5-a zi, nu vă așteptați miracole. Febra o să se păstreze, dar o să fie deja mai mică, deci o să se ridice poate până la 39 sau țin să treacă de 39, dacă primul a fost mai înalt. Și intervalul crește. Da? Deja nu la 4 ore, dar deja la 6 și tot așa. A 6-a, a 7-a zi, febra poate să se păstreze. Deja apare până la 38, o dată maxim de 2 ori pe zi. Și doar o 8-a zi să dispară. Dar cu așa diagnoză, este și la cazul, stați la totul dumneavoastră recomandați copilul cu supravegherea unui medic, adică spitalizat, sau e și așa capul. Problema spitalizării noastre, dacă noi spitalizăm, voi deodată primiți antibiotic. Problema spitalelor noastre e că cel mai des, cea mai ușoară diagnoză de a pune la un copil cu infecție virală acută. Asta e pneumonie. Și deodată se întâmplă că copilul a venit, dar deja tratamentul e scris, dar rentgenul și analiza de sânge se face mâine, că de-am un rentgenolog în și laborator. Nu am ce să acasă. Și că mâine se face, îți vedeți că este. Nu te rezolvați. Și deodată ce v-am spărit generația aceea și ob defragătat. Cred că voi, mulți din voi ați trecut prin așa. Da. Cât are copil? 3 ani și... Și a 5-a apare, mai departe? Da? Nu la 4. Bun. Vedeți, dacă ne... Între timp, noi și trebuie să... Încă un moment care trebuie să urmărim. Cum se întâmplă copilul când nu are febră? E clar, când are febră, copilul e somnolent, apatic, așa suntem și noi. Când avem febră, tot nu vrem nici să mâncăm, nu vrem nimic, cu casă în
în pat și așteptăm să scadă febra. Trebuie să vă uitați cum simte copilul când nu are febră. Pentru că nu are febră, de obicei într-o infecție virală, eu scăzut febra și începe mai departe să alerge prin casă și nu să-l prinde. Și asta așa înseamnă că la noi dă bine. Pentru că dacă ar fi o infecție bacteriană, starea copilului s-ar agrava. Noi nu tratăm, dar noi trebuie să tratăm dacă e infecție bacteriană cu antibiotic. Starea copilului se agrevează, ca și în cazul acela în care unii mult a fost decedat un copil luați mult câte zile acasă și asta. Eu cred că aici, în primul rând, de vină sunt și părinții. Când tu vezi că copilul tău se agravează, tu vezi că febra nu scade, se menține practic permanent și asta, ți-ai luat copilul într-un spital. Deja aici e clar. Dar când între febră copilul aleargă, asta înseamnă că la noi e bine. Deci la noi este o infecție virală. Și dacă totuși pentru orice eventualitate, ca să stai și mama liniștită, și eu câteodată discut despre cum mergi la 40 dați analiza de sânge. Analiza de sânge e ok, leucocitele sunt normă, chiar în foarte multe cazuri, ele scad mai jos decât nivelul de 6. Și atunci, în general, încă o dată că este o infecție virală. Se repetă analiza, răbdare și mergem mai departe. Fie o pneumonie cauzată de micoplasmă sau clamidie. Deci nu pneumonie, dar tot roșie. Numai cum numim noi pneumonie atipică. În cazul, și într-un caz, și în altul, nu necesită antibiotic genul cefosporine sau amoxicilin. În cazul pneumoniei, eu și fac în cazul ăsta. În cazul ăsta tratez inițial, prima săptămână, ca o bronșită virală. Da? Și rog pacienții să vină peste o săptămână să-i ascultă. Dacă la noi persistă totuși ralul este criptanță, mă gândesc în micoplasmă și îi dau un antibiotic în suspensie, pe 5 zile, odată în zi, care anume e pentru micoplasmă. Acoperă micoplasmă. Dar trebuie să dăm analiză sau nu? Dacă are febră, nu, micoplasmă nu e toxoplasmă. Dacă are febră, da, asta tot ne ajută să vedem dacă pe fondul ăsta nu este undeva acolo asociată și o pneumonie bacteriană. Dar în cazul când pneumonia, copilul a căpătat pneumonie de aceea cu inhalat lichid amniotic, este verde și particule de meconiu. O să fie analizele rele, da? Și febră? Dacă asta s-a întâmplat, de exemplu, este așa numită pneumonie post-operațională, da? Când în timpul nașterii el inhalează apele astea. Deci atunci, până a doua zi dimineața, copilul nu canalizează, dar și copilul să fie rău. El de obicei, chiar dacă este prima zi, este fulminant. Dacă asta se întâmplă, de exemplu, în timp fiind intrauterin, s-a născut, atele nu s-au absorbit cum trebuie, și atele erau și murdare, deci în prima săptămână o să se manifeste. Și analizele o să fie, noi la nou născut, luăm pe lângă analiză de sânge, luăm și proteina C reactivă. E mai mărit o proteină care apare când este un proces iarăși inflamator. Și prima apare ea însăși. Mai departe încep să cască leucocitele și restul. Mai este o problemă. Eu nu știu de unde s-a luat teoria asta, că mai ales copiii în primul an de viață, dacă nu voia muia n-ați dat antibiotic, până mâine copilul o să moară. Cheie și cu imunitatea tare slabă și tare repede. La un copil de o lună, noi putem să discutăm chestia asta. La copilul mai mare de o lună, asta deja evoluează tot așa ca și la de 2 ani și de 3 ani. Și nu-i corect deloc până mâine dacă nu o să luați, o să întâmple. Nu o să întâmple nimic. Da. Am două întrebări referitoare la imaginea rentgen. Dacă doctorul la spitalele astea de stat e obligat să înveie fotografia asta rentgen, pentru că de obicei nu legal, cum trebuie să rămâne acolo. Adică dacă eu am dreptul legal să rog să învei fotografia. Și doi la mână, cât de des poți trimite copilul la rentgen, pentru că razele astea rentgen sunt foarte nocive pentru organism, mai ales la un copil. Adică de fiecare ori, deodată, 2-3 ori pe an, trimite mediul, duci pe rentgen. Pentru ce să faci odată 2-3 ori pe an? Faci atunci când este... Nu, când el suspectează pneumonie, odată o răcit suspectează lană, iar o răcit iar suspectează, adică toate trebuie așa de des cu Dacă numai medicul suspectează, dar dumneavoastră duceți mai întâi dată o analiză de sânge. Și dacă vedeți acolo schimbări, atunci mergeți să faceți o radiografie.
Dar care ar fi Вот, intervalul o secundă, și referitor la imaginea asta de el, este obligație de pacienților sau legal? În spital, dacă sunteți? Da. Nu. Deci, el trebuie ca tare rămâne în istorie, pentru că este tipul de dovadă la diagnoza pusă în istoria, acolo la spitalul la care se tratează, nu la medicul familiei. Nu, la istoria în spitalul în care se tratează copilul. De asta aveți dreptul să rugați să faceți o fotografie. Da? Aveți dreptul să luați, să o vedeți, faceți o fotografie, să o aveți în formă. Eu de ce întreb? Pentru că asta a spus că e bine să avem fotografia asta, că dacă mai ducem o dată, altă dată și mai facem o fotografie rentgen, el se suprapune. De atât am zis. Cum să facem o fotografie? De asta fotografiați. Nu o să vedea să o luați acasă. Să fotografie cu telefon, cu planșetă și cu telefon, da, puneți-o, nu știu, puneți-o în spate să fie lumit. Să faci de vreo imagine, asta e ok, că el să-și dai seama și e că... Eu pe Viber primesc periodic. Așa, imagini și e clar că ele nu sunt așa cum mai luat pelicula și îi pune pe negatoscop, dar ori necătând asta, multe pot să înțelege din asta. Și iarăși, vezi clinica copilului. Și atunci, dacă, să zicem, necesită de amoroși să vină cu pelicula. Dar pentru un imagist bun, dacă pentru mine e de ajuns așa, pentru un imagist bun, cred că e foarte de ajuns. Какая întrebare? În agenda este bronșitul obstructiv, adică că nu tratăm cu antibiotic, da? Când vorbim de antibiotic, dar mai interesează mucolistice, da? Ele când și părerea de despre ele. Și am avut un caz cu băiatul meu, când i-am dat 7 zile un fel de mucolitic, nu l-a ajutat. Medicul mi-a spus să schimbăm altul și tot așa, i-am dat vreo 3 săptămâni. Când nu m-am oprit de dat, a mai durat vreo săptămână și a trecut de la sine. Adică, ce părere de asta? Deci cea mai bună metodă de a trata asta e cu inhalații. Dacă medicul spune că nu se poate inhalații. Și cazuri medicul spune că nu se poate inhalații. Eu, de exemplu, dacă copilul șește și dose bun uscată sau firmă productivă, trebuie să înțelegeți care e efectul. Bun, haideți să luăm mucolicele. Ce fac ele? Deci ele, în primul rând, umezesc mucusul ăsta care se formează, dacă pentru că el e viscos. Îl umezesc și ele multinutrienți și expectorante. Și ne ajută, când e mai lichid mucusul ăsta, copilul mai ușor scoate. Exact ca și are efect, are inhalație. Deci voi cu apă ăsta rece ajunge în bronhii, se umezește mucusul ăsta care se formează și noi o scoate. Plus, dacă noi folosim soluție salină, sarea are și efect bactericid. Și mai crește din creșterea unor bacterii acolo. Это вы гречета, гречета, Deci dacă tusa este uscată, eu recomand cu inhalație cu soluție fiziologică. De 0,9%. Sol fizic. 0,9%. Soluție fiziologică. Dați flor 0,9%. De 3-4 ori pe zi, de la 5 la 10 minute. Când este semi-productivă, da? Când ea ca începe să țin că se rupe, treceți la 1,5. Asta e a treia parte din lingurița de sare la 100 de ml de apă. A treia parte. Dacă este umedă, 2,5-3, da? Asta e jumătate de linguriță de sare la 100 de ml de apă. Sare camină, da. Și dacă este bronșită obstructivă, 4%. Aproape o linguriță de sare la 100 de ml de apă. Dacă aveți nebulație și faceți inhalație, nu mai este nevoie de niciun fel de mucolit. În bronșită obstructivă, periodic, eu pot să mai recomand pentru primele 3 zile și ventolinul, da? Care dilată sub bronhii. Cu toate că soluția salină, să știți că tot are efect bronhodilatator, tot dilată bronhii. Dar pentru noi este important cât mai repede, vă dați seama, foarte multă spută. Nu de asta și numește obstructivă și bronhile spasmate și încă multă spută. Deci pentru noi e important în primele 3 zile să dilatăm bronhile și cât mai multă spută din asta să o scoatem. Dacă vrem să obținem un efect destul de duradă.
Și dacă avem umidificator în cameră, dacă este aerul este necesar să se lase de căldură. Deci chiar dacă aveți umidificator în cameră, dacă copilul crește, creșteți și inhalație. Deci noi mai repede o să obținem efectul dacă folosim și nebulizer. Cu inhalațiile astea la cratiță, cu gărcișnicii, care erau pe... și cu cultura de bursuc sau bază aplicată pe piept. Deci toate aveau un singur scop. Noi avem un proces inflamator în bronhi, da? Vă dați seama că e inflamat, e demățeat și tot așa. Dacă noi dăm căldură, noi grăbim procesul ăsta. Adică mai repede tusa din uscatul, să devină umedă și asta. Dar există careva riscuri. Să nu grăbim prea tare, să nu mai amplificăm procesul ăsta inflamator. Și putem să avem careva consecințe. Deci acum nu se mai folosesc. Mai bine folosiți cu apuri reci. Scopul lui să ajungă, să urmezească și copilul să tușească. Să adăugăm în parte fiziologic dexametazon și leofilin în apă, da? Dacă leofilin nu recomand dexametazon recomand și dacă e și tot tipici sau aude auscultativ, dacă noi auzim șuierături, dacă copilul când respiră șuieră, atunci sunt fiziologic împreună cu dexametazon, se calculează pentru vârsta copilului și de la 1 la 2 ori pe zi, maxim 3 zile, facem. Pentru că dexametazonul nu-mi place, nu-mi place că e hormonal, dar el în primul rând e anti-inflamator. Și o să scoată obstrucția asta. Plus sarea, am spus 4%, soluția salină de 4% are efect broncospăzător, tot de bun. Ce vă complicați voi așa? Mai aveți și de-am bani. Toată nebulizerul asta deja este cheltuială, nu e așa de ieftin. Dacă pentru igiena de zi cu zi, folosiți soluția izotonică, soluția izotonică. Dacă este pentru a trata, atunci de la 2% în sus. Deci cel mai sărat ar fi Quipsul, care are 24 și 26. Quix. Restul, marimer, polimer, hipertonic. Domnul Mihai, vreau să întreb, inițial copilul meu 3 anișori, avea tusă umedă, îi dădeam, eu nu știam că trebuie inhalație, îi dădeam, mi-a zis medicul, Prospan și așa mai departe. După vreo 2 zile, la ea a început tusă în fel de lătrătoare. Asta e indicator că s-a agravat situația, așa? S-a agravat, bun. Asta e indicator că s-a asociat și obstrucția bronhică. Noi am ajuns... Tracheită s-a făcut. Dar mai întâi a fost umedă și a fost lătrătoare, după asta s-a lăsat că e reinfecție. Reinfecție. Noi am ajuns cu pneumonie la spital. Ne-am tratat că a fost și tusă, și febră, de toate. După ce am ieșit, medicul de familie ne-a spus să ne ducem să dăm analiza la micoplasma și încă unele bacterii. Poate să fie, de exemplu, după ce te-ai tratat, să duci să faci analiză că într-un fel e purtătoare de acest microb? Deci, cu micoplasma este o altă temă interesantă. În toate protocoalele internaționale se scrie că dacă copilul tușește mai mult de 2 săptămâni, da? Continuu să tușească, gândiți-vă la micoplasmă sau la chlamidie. Mai des la micoplasmă. Chlamidie așa vine de de partea asta. Atunci, ori dați analizele, da? Și vedeți, așteptați încă o săptămână între timp și îți inhalați. Dacă o să iasă pozitive, dați din grupa macrolidului. Da. Ca să întreb bacterie, există cazuri că este contraindicat inhalație de nebulizer? Nu știu, n-am auzit. De ce? Chipurile, stați că am auzit așa o chestie. Chipurile cu... Nu. Ideea e altă. Chipurile cu apă riește de la inhalație, noi ducem bacteriile jos în tămâni, da? Credeți asta? Eu zic... Cum poate să-ți văd? Dacă noi facem inhalație cu soluție salină, dar sarea
cred că cunoașteți care efect bactericii. Luați un pește în sare și o să păstreze cât timp? Mult timp. Nu, deci este... Tusalina, unde e de 7? Aici fiți foarte atenți cu 7, pentru că trebuie să nu fie diferența mare de temperatură de ce și este la suprafață și ce este acolo jos. Dacă este diferența de temperatură mai mare de 5 grade, acolo riscați să ieșiți și cu pneumonie deja. Dacă camerele de saline, puteți să mergeți, rău nimic nu ne fac. Dar bine, mai ales dacă des faceți broșitul fructibil, să vă fac. Sau fac bine când mai sunt și adenoizi ăștia la cochii. Deși vă ajută numai în cazul în care pneumonia este cauzată de pneumococc. Da. Da. Sau orice altă infecție, sau orice altă infecție, și otitele, și inclusiv și meningitele poate fi cauzate de pneumococc. Dar numai în cazul pneumococc. Soluția salină excită căile respiratorii. Da? Sarea asta o leacă excită căile respiratorii. Nu nimic strașnic, lăsați cu 6 săptămâni, ridică tot mucositatea asta în sus. Și dacă tu șești, de exemplu, 3-4 ori pe zi și facem soluție de asta salină, multe zile, de 4-5 zile, nu e rău, fac multe zile, deci voi trebuie cum evoluează în general o broșită, ca să înțelegeți. Deci primele 2-3 zile tusa este uscată. Da? Ulterior, ea începe să urmezească. Noi începem să o tratăm. Să zicem cu inhalație. Tratamentul durează 7 zile. Deci, nu mai mult. Când devine tusa umedă și noi începem să o tratăm, da? Copilul următoarele 4-5 zile o să tușească destul de intens, cu multă spută, tot așa. Mai apoi, urmează încă o săptămână în care copilul o să tușească neapărat dimineața, pentru că parcursul nopții se mai acumulează, în primul rând se mai spută, se mai formează, se acumulează și la efort fizic. Și la sfârșitul la 2 săptămâni, începutul la 3 săptămâni, o să dispară complet tusa. Deci trebuie să înțelegeți că tusa, broșita o să dureze 2 săptămâni și la sfârșitul la 2 săptămâni și până la 3 o să dispară. Broșita ca tare, dacă nu putem și nu tratăm. Deci noi dacă nu o tratăm, eu o treacă într-o lună. Da? Dacă o tratăm, o treacă în 3 săptămâni, 2-3 săptămâni. Și pentru asta nu trebuie antibiotice. Dar noaptea riscul ca să se neci, spută și acum. Trebuie suprafață, am înțeles că trebuie înclinat cu unghi. Pentru că anume copilul dormind, el simțeam că atunci se acutizează când noaptea încearcă să tușească și spută îl încurcă sau nu. De obicei, noaptea ei mai rar tușesc. Da? Pentru că noaptea respirația noastră e mai liniștită. Numai dacă nu mai are și mucozități, care iarăși ele împreună cu mai are poate hipersalivație și tot asta se adună și se stimulează. Dar în general, pur și simplu, într-o broșetă, chiar și așa obstructivă, noaptea copiii nu prea tușesc. Numai poate se întâmple când își schimbă poziția, da? Pentru că spută și se adună, dar respirația așa e legeră, e ușoară și nu o deranjează. Și-o schimbat poziția, atunci când poate să-l deranjeze, că schimbă sputa și atunci tușești. Încă nu știu dacă n-am auzit să moară cineva de la că s-a dușit cu sputul. Deci din septembrie cam așa, pneumonie în septembrie, în noiembrie broșită fructibilă, deci în septembrie tratatul cu metronicidoat, antibiotic, care în noiembrie face broșită fructivă, ne tratăm cu Vectolin și mergem în aceeași perioadă la salină în pneumonie, e o săptămână. Am venit medicul ne-a văzut în totul de ok, deci respirație bună și îmbunătățiri, chiar dacă a avut și varicel în perioada când a fost în salină. Și este în 2 săptămâni, deci la începutul decembrie, mergem la, deci am avut febră, am așteptat la 4 zile febră, 39 și mai sus, deci 39 și 2, 39 și 4. În
erau toate și VSH și leucocite. Câte erau leucocite? Păi, eu am rămas, dar erau înainte. Și oricum depășea 17, da? Depășeau 17. Și deci a zis că este pneumonie segmentară, sumă 2 spray pe stânga, ceea ce mi-era, am înțeles, că pneumonia asta pe stânga. Ea ar fi putut să fie acea din septembrie netratată bine, pentru că atunci noi am mers după 6. Trebuie să înțelegeți, nu există netratată bine. Dacă copilul face pneumonie și noi nu o tratăm bine, noi să avem 1, 2, 3 zile, să zicem, început să dăm antibiotic și urmă l-am oprit. Copilul, cât și-a făcut efectul antibiotic, 1, 2, 3 zile o simtă mai bine, dar pe urmă el iarăși revine la starea lui. Starea lui se agrevează. Nu poate să fie peste o lună sau peste 2. Deci asta, dacă se întâmplă în viitorul apropiat. Dar putea să fie ca proștă respectivă, tratam atunci momentul lent, să revină cumva și să agraveze situația și să... Nu, voi cea mai probabil fond de o viroză, știm, s-o complicat în pneumonie. Se întâmplă mai rar, dar se întâmplă. Și iarăși am făcut tratamentul molecular și deci la sfârșitul decembrie deja am trecut pe homeopate și dacă ne ajută, deci nu avem probleme. Facem pauză? Da, facem. Nu am bine spuneți mămicii și după aia facem o pauză. Întrebarea mai de fost că mi-a spus așa că e foarte gravă hospitalizare și că e pneumonia asta segmentară. Și ce înseamnă pneumonie segmentară? Ca să spun la 12, că sunt 3 focale, și anume pe stânga, cei mei pe stânga. Adică atunci mi-am realmente pășeau cu puțin panică, să zic așa. Te văzut că este, vezi 1, 2, 3, sau poate alții, foarte des se curg cu segmentele astea. Trebuie să făcut și lateral să faci. În așa cazuri se recomandă făcut și o radiografie lateral pentru a confirma exact acest segment. Segmentar asta înseamnă un segment. Nu știu, deci se internează, numai în țară se internează și fără febră, și fără nimic. Hospitalizia se internează, sunt indicații stricte de internare. Deci copilul ăsta trebuie internat sau nu trebuie. Copiii gravi se internează. Da? Care dumneavoastră veniți cu copilul în brață, el abia te poate vorbi și că așa copilul se internează. Dar dacă copilul cât de cât e ok, atunci voi puteți să începeți tratamentul acasă. Acasă și urmăriți după starea copilului. Deci trebuie să vedeți că aparatul este. Facem dar o pauză. În câte este anginile, bacterii, probleme foliculare, lacunare, da? Da. Eu așa spun, pe fond de erupție dentară, scade, deci este tot un proces inflamator, da? Dintele crapă titia, se inflamează, scade puțin imunitatea locală, da? Și atunci copiii cel mai des în cazul ăsta, foarte des prind ușor viroză. Și febra se menține, poate să mai mult timp ne-am așteptat noi. Totdeauna, pentru a face diferență, că nu s-a pornit un proces bacterian sau nu este un proces bacterian, asta se face mai repede. Eu întrâns să cred, așa cum cred că puteți în afară de Desigur, așa. Tratați simptomatic viroză. Dacă copilul... Dacă tot vorbim de analiză, spuneți că credeți în analiză, unde se vedem noi? Deci când am dat la policlinică 104 și am avut din tot în aceeași zi, dar în alt part 116. Dar închipuiți-vă nou, e greu. Eu am avut caz când tot febră înaltă, cu tusă, și de analiza într-un laborator și analiza e foarte rea, și de sânge și de urină, și tot în ziua aceea
mama repetă în alt laborator și analiza e bună și una și alta. A treia, de una din laborator și sarmanul. Din experiență, ce mai Sinevul? La Sinevu nu prea-mi place analiza de urină. Des mai apare și analiza de sânge pare să fie ok, parcă n-am văzut. Numai că unica, dar iarăși am ei s-o corectat și dacă pacienții roagă, ei fac, divizează neutrofile nesegmentate și segmentate. Da? Ei de obicei dau numai neutrofile și așa, mai bine să fie divizate. Adică dacă spuneți, eu fac. La Centrul Mare și Copil, de exemplu, în de laboratoare, foarte des dau multe nesegmentate. Deci chiar o analiză simplă, de rutină, nu știu, trebuia la o dată la 3 luni care se face, dă cu nesegmentate mărite. Și atunci mai apar în analiză cu monocite, care mi se pare că numai la noi, bun, nu știu, pe psihotare n-am văzut să le ia în calcul, deși e mai puțin scundul după des. Apar tot mărite și mai apare și așa o chestie, când teta analiza e ok, la rentgen e pneumonie, și ca să fac totuși cumva o legătură cu teta asta, te uitați așa la monocitele le-ați mari. Все-таки asta e proces, все-таки aveți o infecție. Sunt și așa la mine. La MedExpert, MedPark? Și MedPark, pentru analiza de sânge am și de la MedExpert și la MedPark, parcă sunt ok. Piramed? Eurolab? Piramed? Nu știu dacă Piramed la Eurolab. La Eurolab. Eurolab. Mine și mă enervează la Eurolab că dau 3 foi. Până ajungi te uiți la un parametru, ca să te uiți la altul, trebuie să răspoiești. Și când trimite mama pe Viber analizele, și că mama nu le pune în rând, pune de la capăt la și în urcă. Și trebuie să stai și să cauți să te parametriești. Voi pacientul nu le-ați face. Dacă vă pare ceva suspect, totdeauna repetați. Eu întotdeauna spun, dacă vă s-a pus o diagnoză și vă se pare suspectă, reconfirmați diagnoza sau nu confirmați, da. Mai ales explorările astea paraclinice, analiz, USG-uri și tot așa. Am două întrebări dacă vrei. Deci, voma și diareea abundentă poate duce la pneumonie? Voma și diareea abundentă? Da. Spre exemplu, este rovirus sau ceva genul ăsta. Ca să ducă la pneumonie? Deshidratare total. Haideți să spun așa. Deshidratare total îți duce la pneumonie, nu cred. Nu văd cauza, legătura dintre ele. Deci pentru pneumonie, copilul trebuie să prezinte infecții respiratorii acute. Deci cu asta se începe. Pentru că el prezintă o infecție intestinală gravă. A doua întrebare, dacă e posibil să faceți o recapitulare a pneumoniei și ne spuneți ce diferențează dintre pneumonie și o brușie, AIDS, o brușie pe virus, ceva care știm precis că, uite, copilul nostru are pneumonie, da? Spre exemplu, sângele, leucocituri, da? Da. Doi, ce mai este? Starea copilului. Da? Primul uitați după starea copilului. Da? Când nu are febră. Da? Doi, deși și auziți voi în plămâni. Dacă să aude ceva suspect și, nu știu, dar ce ar fi cum trebuie să audă suspect? Voi oricum n-ați ascultat plămânii copilului. Da, are pneumonie. Deci am avut cazuri în grămadă când spuneam că are pneumonie. Și acum se reduc dintr-un naștere copilul noi. Deci trebuie să înțeleg. Prima, pneumonie fără febră și fără tusă nu există. Sau să aibă numai febră și n-are tusă, sau să aibă tusă și n-are febră, nu există așa. Deci pentru pneumonie trebuie să fie prezente două momente importante. Febra și tusă. Deci să începem cu asta, pentru că foarte des se întâmplă, că aveți pneumonie spusă, copilul nu are nici febră, nici tusă, da? Sau poate are o tusă ușoară, o roșită ușoară și la sfârșit, nu că doar e pneumonie, dar dacă n-ați să vă internați și ați vă duceți acasă, copilul o să moară.
Deci nu există pneumonie ascunsă, da? Nu există. Pneumonie ascunsă? Nu, dacă se spune asta. Nu există. Pneumonie ascunsă nu există. Dacă e pneumonie, și iarăși voi trebuie să înțelegeți, dacă e pneumonie, noi vorbim acum că atați pneumonie tipică. Deci voi de asta vă referiți și asta să vă spun. Deci pentru pneumonie tipică trebuie să fie neapărat febră și trebuie să fie neapărat tus. Febră înaltă după 38. Febra după 38, deci nu mai jos de 38, și care durează, deci voi încercăm să o tratăm ca bronșită, care toți menține la același nivel mai multe zile. Dar pentru a confirma, iarăși, analiza de sânge. Pneumonia se transmite? Pneumonia nu se transmite, infecția virală se transmite. Noi, în primul când am avut o problemă de sănătate și am stat în terapie intensivă cu bronșită. Medicul de familie a venit și mi-a spus că e așa. Fără rentgen, o spune că noi avem pneumonie. Să ascultăm așa medici. Că fără rentgen, fără nimic. Nu, America e familie. Dacă ar fi un pulmonolog, poate m-aș mai gândi să ascultați dacă... Și acum, deci, este și ceva vizibil la copil atunci când are pneumonie, niște indici în afară de febră și... Depinde și de vârsta copilului. Hai până la 2 ani, de exemplu. Până la 2 ani. Și da, și nu o cianoză periorală, pentru că... Cianoză că nu e mai albastră așa în jurul guriței. Un efort respirator, pentru că pneumonia și dacă nu o tratăm, e crește. Deci, ca să înțelegeți procesul inflamator în plămâni, se mărește. Și atunci copilul încearcă să se respire mai profund, da? Mai greu respiră. Pentru că spațiul pulmonar e redus și el deși și are, trebuie să obțină o oxigenare bună la sânge. Și iar starea, deci, și este copilul, cum este copilul în moment. Când copilul vine la controlul medicului, da, are febră, da, are plus, de la leargă de cărier, deci așa copilul nu are probleme. O întrebare la pneumonie. După cât timp după ce a făcut copilul pneumonie, poate să ducă la grădiniță din nou? Perioada asta. Mi s-a spus că jumătate de an nu trebuie să-l dau la grădiniță. Cel mai interesant, după jumătate de an să dați la grădiniță, cel în prima săptămână răcește. Nu, dar optim așa, adică pot peste o lună să duc, da? Deja. Și o săptămână ați tratat, haideți, o săptămână mai stați acasă și pe urmă duceți la grădiniță. Domnule Mihai, dar în cazul când iată el tușește, are bronșită și tușește 3 săptămâni, putem să-l ducem la grădiniță, bronșită. Nu, Voi trebuie să știți care e cauza, pentru că pusa asta de lung durat are o cauză. nu, da, bronșită aceasta care el tușește aceste 3 săptămâni. Deci să duceți, dacă nu are febră, puteți să duceți la grădiniță. Dar iarăși, vedeți care e cauza și tratați cauza, pentru că bronșita, dacă o tratați, trebuie 3 săptămâni să treacă. Și dacă la grădiniță copiii ăștia tușesc și el e bolnav, cum se demonstrează că el n-are tusa asta cu care se infectează alți copii? Asta e problema la grădinița mea, că toți spun că el tușește și viețul. De exemplu, scriu și eu, sunt așa asta la copil, tot deodată la gardă și n-aș vrea că el să fie la grădiniță. Și multe mame sunt așa. Trăiesc în cineva, cât timp mă lipsești, poți să mă lipsești pe cineva? 5-7 zile. După 5-7 zile Deci deja... copilul este, dacă e viroz, copilul este molipsitură atât timp cât are febră. Deci după ce trece febra, dacă este activ de el, deja el nu mai este molipsitură. Care? Gherz? Dar de ce să nu o tratați și domnul să... Dacă aveți posibilitate, tratați copilul acasă. Pe fond de viroză, voi la grădiniță puteți să nașteți reinfecție. Mai luați un alt virus. Și așa puteți să întâlniți. La 38. De la 38 scadeți febra la copil. Eu mai recomand așa, dacă 37 și 8, 37 și 9, deci aproape 38, să ține mai mult de 2 ori, toți vedeți. Domnul Mihai, dar mucii verzi, asta e infecție virală sau bacteriană? Ea se poate tratată și fără antibiotic. Mucii verzi. Mucii verzi e o
identificația unei infecții grave, se suprapune de flora bacteriană din... Pentru că asta e local, deci asta nu e un proces care poate să generalizează, poate să ducă în sinusite, dacă nu o tratăm, poate să treacă. Trebuie iarăși analiză de sânge sau... Nu, tratați pur și simplu soluții salină în nas și dacă îți verzi, eu mai recomand că dată maxitomus, adică ori dotarvolul, ori maxitomus. Spuneți, vă rog, dacă în casă sunt doi copii, unul sănătos și altul bolnav, cum îl protejăm pe cel sănătos? Care puteți să puneți și disperol, puteți să puneți și mască, cu salină, voi să mângeți și vreți. Dacă are de luat, o să ia. Dar geamul Profilaxia cu antivirale, nu că eu vă spun, din experiență proprie. Să faci 3 zile, 5 zile, chipul Listamix, sau cel mai mare Listamix nu răcească. Să faci 5 zile, copilul cum răcește și noi încă vreo 5 zile îi dăm și cam Dar la cât timp faci să nu îmbolnăvească? De la o zi până la 5 zile. Este perioada, depinde de virus, este perioada de incubare, cât durează, când el o luează, dar cam așa. Cam în următoarele 5 zile el o să... Adică în lume încă nu s-a inventat ceva. Deci în caz de febră, în caz de copilul răcit are febră, nimeni nu va interveni să circulați. Numai că prima, înainte de ieși din casă, verificați de febră și scădeți-i. N-ar fi caz, luați cu voi la plimbare și preparate de antiperici. Dacă totuși se ridică, dacă îl simțiți, să-i dați. Și de scaldat, de băit. Se poate de băit, deci scădeți-i febra și băieți-l. Important, temperatura să fie ape, temperatura corpului. Da? Nu îl faci să prea rece, pentru că o să-i faci să reuși nu prea rece, o să-i faci să... Cu anginele. O chestie vreau să vă spun și până... Deci, la noi foarte des, noi sub solutate așa noțiune, angină mixtă. Asta e virală plus micotic. Deci copilul face o angină virală, amigdale, hiperiniate, mărite și pe fondul ăsta candida. Răsare pe amigdale, da? Ca niște puncte albe sau ca niște dungi albe. Se uită medicul și spune că asta e angină foliculară și tratează ca angină foliculară, continuă. În realitate asta e o angină virală, la care s-a propus candida. Se tratează doar simptomatic. Nu știu, trupiți în gât, febră scădeți și tot. Și o să treacă. Deci aici tot atent cu anginele. Trebuie să înțelegeți, angina bacteriană cu febră înaltă, până la un an. Eu n-am întâlnit nici un copil care să facă angină foliculară. Nici un copil. Și prima angină foliculară se transmite cu febră până la 40. Deci asta e cea mai agresivă angină și starea copilului e foarte... Dacă ați avut angini fără febră, bacteriene, tratate cu antibiotică, știți că a fost micoci. Mix, viral plus micoci. Pe această notă strașnică, vrem să vă spunem că puteți să contactați pe Mihai la telefon sau pe pagina lui de Facebook sau pe, desigur, grupul Ask a Doctor. Cel mai important pe Ask a Doctor se poate acolo. Acolo sunt câțiva admini care vă aprobă postările, nu uitați de cuvântul cheie și de foarte important. Cuvântul cheie, simptomatica, vârsta copilului și de când s-a început, deci da? Și nu comentați doctor, că dăm avertismente. Noi tare vă iubim, dar vă dăm avertismente dacă nu țineți cont de regulament. Să nu luați personal, vă rugăm.